Bun găsit, dragii mei, la o nouă emisiune Incursiuni prin România. Sunt Lucica Mușat și astăzi vom călători în stațiunea Slănic Moldova. Dacă vreți să călătoriți și să vă delectați privirea și să vă umpleți sufletul de tot ce a făurit natura, să cunoașteți locuri pitorești din această minunată țară și tot ce reprezintă ea cu oameni și locurile pline de frumusețe. Aș vrea ca această călătorie să vă imaginați ca un tablou pictat de o mână iscusită, din care să vă îmbie la visare și să vă impulsioneze de a vizita aceste frumoase locuri. Stațiunea Slănic Moldova este localizată în județul Bacău, în partea estică a Carpaților Orientali, în munții Nemira, la altitudinea de 530 de metri, pe valea Parcului Slănic, cunoscută și sub denumirea de Băile Slănic Moldova, supranumită și Perla Moldovei. Pe parcursul celor 18 km de pe tot lungul șoselei, vezi priveliști variate și pitorești. Lăsând în urmă Târgu Ogna și Trotușul, vedem munții acoperiți cu brazi seculari, stânci cu culmi pleșuve, aici și colo acoperite cu mușchi ca o catifea verde. Stânci prăvălite din înălțime, satele înșirate ca niște mărgele de-a lungul drumului, cu căsuțe modeste sau cu pensiuni gata să primească cu toată ospitalitatea moldovenească drumețul obosit. Mulți scriitori au poposit pe aceste frumoase meleaguri și au scris câte ceva despre oamenii și locurile Slănicului. Costache Negri, Alexandru Blahuță, Ion Creangă, Mihai Eminescu și alții. Ajunși în stațiune, pe caniculă, aici clima este răcoroasă și învietoare, datorită vegetației bogate, numai bune de străbătut cu pasul toate locurile. În primul rând, să vizităm toate cele 20 de izvoare de tipuri atât de variate, care izvoresc pe zone relativ restrânse, uneori chiar alături unul de celălalt și totuși diferite ca efecte curative. Acestea constituie o particularitate balneologică rar întâlnită atât la noi în țară cât și în străinătate. Aceste izvoare vechi au fost descoperite în anul 1801 de către serdarul Mihalache Spiridon, pe când se afla la o vânătoare de cerc. În timp ce se odihnea, a văzut țâșnind apă dintr-o stâncă care, în drumul său până la râu, lăsa o dâră gălbuie. Acesta a luat apă într-o butelcă și a mers cu ea la prieteni în Ogna să o analizeze, dovedindu-se a fi apă minerală. În anul 1804-1807, serdarul Mihalache descoperă și alte izvoare, 3, 4 și 5. În anul 1820, Gala Galaction scria despre aceasta în publicația Viața Românească, o vânătoare în Moldova. În anul 1877 au apărut primele instalații balneare de-a lungul timpului. Calitatea apelor minerale descoperite aici au fost confirmate prin medaliile obținute la Paris, Viena și Frankfurt. România are o treime din izvoarele termale și minerale ale Europei. Efectul vindecător al acestora a fost dovedit științific pe plan internațional. Aceste ape, trecând prin straturile succesive ale solului, spală și dizolvă mineralele și sărurile solubile, substanțele organice și bioactive extrem de benefice pentru organism. Hai să vedem ce beneficii avem de la aceste ape minerale care conțin fluorurat, bicarbonat de sodiu, sulf și foarte multe oligoelemente. Acestea fiind căutate din cele mai vechi timpuri pentru virtuțile lor curative. Scad aciditatea gastrică, stimulează circulația, sunt eficiente în bolile de inimă și bolile de ficat și stomac ca un bun diuretic și laxativ. Sporește rezistența organismului.
Din dreptul hotelului Perla și a parcului central urcăm pe marginea Dinamonte să vizităm toate izvoarele și să urcăm pe cele 300 de trepte spre cascadă. La 1,5 km de stațiune se află cascada Slănic, o zonă cu poteci înguste, dar ușor de parcurs de către turiștii ce vor să imortalizeze o parte din spectacolul oferit de stațiune. Zona este pitorească datorită vegetației bogate. Aici crește o plantă rară, ocrotită de lege cu flori albe, lumânărica, ce crește pe stâncile zonei sau în crăpături. Odată ce înaintăm în pădure, simțim cum oxigenul ne intră în toți porii și ne umple plămânii. Ne simțim într-o lume de poveste. Pădurea de fagi și frasin bătrâni parcă încearcă la tot pasul să ne spună câte ceva despre aceste locuri. Simțim o răcoare plăcută și începem să coborâm pe partea vestică a stațiunii și ajungem la apa Slănicului, într-o poiană denumită și Poiana Căprioarei. Ce poți să-ți dorești mai mult decât să ai o permanentă comunicare cu natura și să-ți plimbi pașii pe poteci de munte, să te odihnești în parcul stațiunii, unde se găsesc numeroase locuri de odihnă, locuri de joacă pentru copii. Parcul este renumit și prin chioșcul Fanfarei, unde pentru prima oară a concertat George Enescu, la vârsta de 9 ani. Seara pare totul feeric, când toate luminile se aprind. Dacă tot suntem în această minunată stațiune, vizităm și cazinoul, construit în anul 1884 de către arhitectul George Esterian, declarat monument al patrimoniului cu valoare istorică și de arhitectură. Biserica ortodoxă, construită din piatră de slănic, ce a fost clădită pe locul bisericutei din lemn, care a fost distrusă de bombardamentele artileriei germane. Ne oprim pașii către un alt edificiu, Biserica Catolică din Slănic, Moldova, una din cele mai frumoase biserici catolice din țară, construită în stil avangardist, în anul 1943. Așa că, dragii mei, vă invit la drumeție în acest colț de viață și sănătate, alegând puterea binefăcătoare a naturii și a numeroaselor izvoare renumite prin efectele lor. Mulțumesc pentru atenția acordată și până data viitoare vă doresc o zi cât mai plăcută.